Dă-te în sânge. Dă-te în sânge. Pe ăsta am dat 1000 de euro. Și după aia mi-am mai luat unul, că îmi plăcea și ăsta. Am dat 60 de milioane pe ăsta. Și gen... În cantități industriale, boss, femeia ta îmi dă târcoare. Adevărat. Adevărat am Ce? Unde-i căprioara, adevărat? Uite o bancă, mă, ești nebun la cap. Abi vlog. Abi vlog. Unde-i căprioara, mă? Ascult. Ce doriți? Doamnă? Abi talent, număr banii, am talent. Merg pe stradă cu talent. Abi talent, zranța mea are talent. Dansează pe mine lent. Abi talent, te uiți pe abi nasol, că ai buzunarul gol. Gol, abi talent, Porsche, Gucci și Prada, de-aia mă prezența ta. Abi talent.